Mă numesc Alina Gherghin, fiziokinetoterapeut principal la Clinica Revitalia by Multimedica și aș dori să semnalez importanța începerii precoce a recuperării postoperatorii. Începerea precoce a recuperării postoperatorii ne garantează scăderea timpului de recuperare al pacientului și, evident, evitarea complicațiilor legate de imobilizarea precoce, cum ar fi prevenirea escarelor, prevenirea complicațiilor vasculare, prevenirea complicațiilor pulmonare. Totodată, începerea recuperării precoce crește nivelul de optimism al pacientului și încrederea în recuperare și reușita ei. Ținând cont de cele menționate anterior, specialiștii Clinicii Revitalia vă recomandă începerea precoce a recuperării postoperatorii, acest lucru garantând succesul procesului de recuperare.